Bună și bine te-am găsit! Ca partener de brand Oriflame ai atât de multe avantaje. Câștigi bani, călătorești în jurul lumii, crești în planul de succes și îți sunt recunoscute rezultatele. Cât de mult poți câștiga? Hai să începem cu oportunitățile de câștig. Sunt 4 modalități prin care poți câștiga cu Oriflame. Prima modalitate prin care poți câștiga bani o reprezintă profitul imediat din comenzile proprii. Tu cumperi produse la preț de partener de brand cu discount de la primul produs. Cu cât vei achiziționa mai mult, cu atât discountul tău va fi mai mare, până la 40% din prețul de catalog. A doua modalitate este discountul de performanță. Fiecare produs are un număr de puncte bonus care pornește de la prețul produsului. Suma totală a punctelor bonus pentru toate comenzile făcute pe perioada unui catalog va determina nivelul de discount de performanță. Pe măsură ce începi să inviți alți parteneri de brand în echipa ta și îi înveți să recomande și să achiziționeze produse, vei câștiga discount de performanță și din achizițiile lor. Hai să vedem cum funcționează de fapt. Când Maria recomandă un set Novage Ultimate Lift și un parfum Giordani Gold Essența în valoare de 570 de lei, ea câștigă 150 BP. Însă nu este suficient ca să ajungă la discountul de performanță de 4%. Atunci, Maria invită 5 parteneri de brand și îi învață să câștige prin recomandarea cel puțin unui set Novage și un parfum Giordani Gold Essența fiecare. Ea și echipa sa au achiziții totale de 900 BP, ceea ce înseamnă că a atins discountul de performanță de 8%. Profitul imediat este de 114 lei din propria comandă și 8% discount de performanță din activitatea partenerilor de brand din echipa ei. Câștigurile ei totale sunt de 264 de lei. Când fiecare partener de brand din echipa ei invită câte 5 parteneri de brand și îi învață să recomande cel puțin un set Novage și un parfum Giordani Gold Essența fiecare, vor vinde împreună 31 de seturi. Achizițiile grupului Mariei vor ajunge la 4650 BP, ceea ce înseamnă un discount de performanță de 16%. Cei 5 parteneri de brand din echipa ei vor atinge discountul de performanță de 8%. Deci, Maria va câștiga 8% discount de performanță din achizițiile echipei, diferența dintre discountul ei de performanță și cel al partenerilor de brand din grupul ei. Invitând mai mulți parteneri de brand și ajutându-i să aibă succes prin intermediul trainingurilor, îți poți crește potențialele câștiguri. Câștigul tău crește pe măsură ce cresc comenzile echipei tale. Când partenerii de brand din echipa ta ating cel mai înalt nivel de discount de performanță, tu vei începe să câștigi bonusuri din comenzile de structură. Aceasta este cea de-a treia modalitate de a obține beneficii cu Oriflame. Cu cât ai mai mulți lideri în rețeaua ta, cu atât vei primi mai multe bonusuri și recompense. Când dezvolți lideri în echipa ta și obții titluri noi, vei primi bonusuri de nivel. A patra modalitate de câștig, care pleacă de la $1000 și poate ajunge la $1.000.000. Cu cât dezvolți mai mulți lideri sponsorizați direct, cu atât vei atinge niveluri mai mari în planul de succes și vei primi mai multe bonusuri. Planul de succes începe de la nivelul de partener de brand și manager. Poți avansa în funcție de nivelul achizițiilor din echipa ta. Vei putea accesa programe speciale de bonusuri. Vei primi pin-uri de manager. Vei participa la traininguri. De asemenea, vei fi invitat la evenimente și seminarii educaționale. Cu cât mai mulți parteneri de brand din echipa ta devin lideri, cu atât vei ajunge mai sus în planul de succes. În plus, vei fi mereu recunoscut pentru titlurile noi. Vei primi invitații la evenimente și seminariile directorilor, conferințe internaționale, Academia de Leadership, programe speciale și alte evenimente. Acum cunoști toate modalitățile prin care poți câștiga cu Oriflame. Cu cât mai mare este echipa, cu atât mai mult îți poți crește câștigurile, aducându-te și mai aproape de stilul de viață mult visat.